reacționa dacă ai afla că o parte dintre suferințele și frustrările tale de zi cu zi provin din jocuri psihologice pe care nici măcar nu le-ai remarcat? Manipularea subtilă, ambițiile ascunse ale celor din jurul tău și presiunile sociale pot deveni obstacole masive în calea fericirii tale. Dacă te-ai simțit vreodată prins într-o rețea de influențe toxice, atunci acest video este pentru tine. Imaginează-ți cum ar fi să deții cheia libertății tale interioare, să fii imun la manipulare și să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat. Acest secret nu este altceva decât o filozofie veche de mii de ani, dar care rămâne mai relevantă ca niciodată: stoicismul. Într-o lume modernă plină de zgomot și tentații, stoicismul oferă răspunsuri clare și directe pentru a naviga cu înțelepciune și forță interioară. În acest video vei descoperi cum stoicismul te poate învăța să vezi dincolo de aparențe, să recunoști semnele subtile ale manipulării și să-ți recâștigi controlul asupra vieții tale. De ce stoicismul rămâne etern și cum te poate proteja de influențele negative din jur? Păi vei afla cum să identifici pe cei care profită de bunătatea ta și cum să te protejezi de cei care caută doar să-și maximizeze avantajele. În plus, vom explora 10 semne clare ale manipulării, îmbogățite cu citate stoice relevante și exemple din viața reală. Acum vom înțelege cum să identificăm manipularea și să ne protejăm de ea. Să începem. Stoicismul în lumea modernă. Cine ar fi crezut că o filozofie născută în Grecia antică ar putea deveni una dintre cele mai puternice arme împotriva stresului, anxietății și manipulării din secolul nostru? Și totuși, stoicismul, cu rădăcini adânci în învățăturile lui Seneca, Epictet sau Marcus Aurelius, oferă o structură mentală incredibil de eficientă pentru a face față provocărilor moderne. Într-o lume în care suntem bombardați constant de informații și presiuni sociale, abilitatea de a rămâne calm și rațional este neprețuită. Stoicismul te învață să te concentrezi pe ceea ce poți controla și să accepți cu seninătate ceea ce nu poți schimba. Aceasta nu înseamnă pasivitate, ci o focalizare intensă pe acțiunile și deciziile care contează cu adevărat. Acest principiu este de o importanță crucială în a recunoaște și combate manipularea. Cum să identifici manipularea și să te protejezi de ea? Manipularea, indiferent de cât de subtilă sau directă, este o formă de agresiune mentală. Cei care manipulează, fie că o fac conștient sau nu, încearcă să te controleze, să te influențeze sau să te folosească pentru propriul lor beneficiu. Identificarea manipulării este primul pas către recâștigarea puterii tale personale. Stoicismul oferă un cadru mental care te face să fii mai conștient de sine și de motivele celor din jur. Înțelegerea acestor principii îți permite să rămâi ferm, să nu te lași pradă presiunilor externe și să îți menții echilibrul interior. Cum poți face asta? În primul rând, prin identificarea semnelor de manipulare. Iată cele 10 semne ale manipulării. Jocul cu emoțiile tale. Manipulatorul se folosește de compasiunea sau mila ta pentru a te face să acționezi împotriva voinței tale. Dacă cineva îți poate tulbura mintea, amintește-ți că acest lucru se întâmplă pentru că tu ai permis-o, spunea Marcus Aurelius. De exemplu, o rudă îți cere bani, spunându-ți că altfel va ajunge într-o situație disperată, dar această cerere este făcută repetitiv, fără să încerce să-și îmbunătățească situația. Pretinderea victimizării. Manipulatorul se prezintă mereu ca o victimă a circumstanțelor, atrăgându-ți astfel simpatia și ajutorul. Nimeni nu te poate răni fără consimțământul tău, spunea Epictet. De exemplu, gândește-te la un coleg care mereu găsește scuze pentru performanțele sale slabe și cere să fii tu cel care îl ajută constant. Aplicarea presiunii timpului. Manipulatorul îți cere să iei decizii rapide, fără să îți ofere timpul necesar pentru a reflecta. Grăbește-te încet, căci viteza naște greșeli, spunea Seneca.
De exemplu, gândește-te la un vânzător care insistă că oferta lui expiră imediat, forțându-te să iei o decizie pe loc. Utilizarea fricii pentru a te controla. Manipulatorul te face să te temi de consecințe grave dacă nu îi urmezi dorințele. Nu omul care nu cunoaște frica este curajos, ci cel care o stăpânește, spunea Seneca. De exemplu, să zicem că partenerul tău își exprimă nemulțumirea față de anumite activități pe care le desfășori în afara relației, cum ar fi întâlnirile cu prietenii sau participarea la cursuri de dezvoltare personală. Începe să folosească frica pentru a te controla, spunându-ți că dacă nu renunți la aceste activități, vei ajunge să fii singur și că relația voastră va fi compromisă. Dacă vrei să afli mai multe despre cum să faci din respingere un aliat, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Folosește respingerea în favoarea ta, 10 lecții stoice care îți vor schimba viața. Se întâmplă să fim respinși în diferite situații din viețile noastre. Respingerea romantică sau socială nu definește valoarea noastră ca persoane. Fiecare om are propriile sale preferințe și, în general, percepția sa îi va influența deciziile și alegerile. Respingerea este inevitabilă în viață, dar modul în care alegem să o percepem și să reacționăm la ea poate face toată diferența. De multe ori acordăm prea multă importanță acestor momente, lăsându-ne afectați în mod negativ. Epictet spunea: nu contează ce ți se întâmplă, ci modul în care reacționezi la ceea ce ți se întâmplă. În plus, dacă găsești interesantă informația din acest video, te rog să îi acorzi un like. Fiecare like mă ajută enorm și crește șansele ca acest material să ajungă la mai mulți oameni. Îți mulțumesc! Subminarea încrederii în tine. Manipulatorul te face să te îndoiești de abilitățile și de valoarea ta. Atunci când tu ești stăpân pe tine însuți, nimeni nu te poate stăpâni, spunea Seneca. De exemplu, partenerul tău îți critică frecvent deciziile sau te compară nefavorabil cu alți oameni, slăbindu-ți astfel încrederea în sine. Folosirea recompenselor pentru a te controla. Manipulatorul îți oferă recompense doar atunci când îi îndeplinești cerințele, făcându-te dependent de aprobarea sa. Ceea ce este bun nu poate fi primit din exterior, ci trebuie să vină din interiorul tău, spunea Epictet. De exemplu, șeful tău te laudă doar atunci când faci ore suplimentare neplătite, dar îți ignoră contribuțiile atunci când respecti programul de lucru. Inversarea responsabilității. Manipulatorul te face să te simți vinovat pentru greșelile lui. Fiecare om poartă răspunderea propriilor greșeli, spunea Epictet. De exemplu, un prieten întârzie mereu la întâlniri, dar te acuză pe tine că ești prea punctual sau prea strict. Lipsa de claritate în comunicarea celuilalt. Persoana folosește cuvinte vagi, nu-ți oferă detalii sau evită să-și exprime clar intențiile. Dacă o persoană nu știe către ce port vrea să navigheze, niciun vânt nu este favorabil, spunea Seneca. De exemplu, să zicem că un coleg îți cere ajutorul la un proiect, dar nu îți spune clar care sunt responsabilitățile tale. În final, vei observa că ești tu cel care preia întreaga sarcină. Evitarea răspunsurilor directe. Persoana schimbă subiectul sau răspunde evaziv atunci când este întrebată despre o problemă specifică. Cel mai bun mod de a te apăra de oameni este să nu le semeni, spunea Marcus Aurelius. De exemplu, un superior evită să-ți răspundă la întrebări directe despre avansarea ta profesională, oferindu-ți în schimb promisiuni vagi. Schimbarea normelor de comunicare fără avertizare. Persoana schimbă brusc modul de comunicare sau îți impune noi reguli în relația voastră. Ceea ce este necesar este să-ți păstrezi propria integritate, chiar dacă lumea din jurul tău este instabilă și schimbătoare, spunea Marcus Aurelius. De exemplu, un șef își cere brusc să raportezi fiecare detaliu al muncii tale, când înainte aveai autonomie totală. Iată cum aplicăm principiile stoice pentru a evita manipularea.
Stăpânește arta răbdării și a reflecției. Una dintre cele mai importante lecții ale stoicismului este importanța răbdării și a reflecției. Înainte de a răspunde unei solicitări sau de a lua o decizie, oferă-ți timp să reflectezi asupra motivațiilor tale și asupra motivelor celuilalt. În loc să te lași condus de emoții sau de presiunea momentului, adoptă o atitudine calmă și rațională. Acceptarea și focalizarea pe ceea ce este în controlul tău. Stoicii subliniază că nu poți controla decât acțiunile și reacțiile tale. Tot ceea ce se întâmplă în exterior este dincolo de puterea ta. Acceptarea acestui fapt nu înseamnă resemnare, ci o eliberare de stresul și de anxietatea generată de dorința de a controla ceea ce nu poți. Prin concentrarea pe propriile tale acțiuni, poți să eviți cu succes manipularea, rămânând fidel propriilor tale valori. Autonomia și controlul asupra propriilor decizii. În fața manipulării, stoicismul te învață să îți asumi responsabilitatea totală pentru deciziile tale. Nu te lăsa condus de valul presiunilor externe. Învață să îți protejezi autonomia și să îți păstrezi controlul asupra propriei vieți. Astfel, nu doar că vei evita să fii manipulat, dar vei trăi o viață cu adevărat autentică și împlinită. În concluzie, într-o lume plină de tentații și de influențe toxice, stoicismul oferă un ghid practic și puternic pentru a naviga cu succes prin viață. Această filozofie te învață să vezi dincolo de aparențe, să recunoști manipularea și să îți păstrezi integritatea și liniștea interioară. Prin aplicarea principiilor stoice, vei deveni imun la jocurile emoționale și vei reuși să îți recâștigi puterea asupra vieții tale. Nu te lăsa manipulat, rămâi ferm și trăiește conform valorilor tale. În acest fel, vei deveni nu doar un om mai puternic, dar și unul mai fericit și mai împlinit. Mulțumesc că m-ai urmărit! Pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.